Ce s-a întâmplat, cu Donald Trump de l-a capturat pe Maduro? Preia controlul Venezuelei? E bine, da, și bine face. Am să vă dau o perspectivă mai clară a ceea ce se întâmplă în întreaga lume, pentru că am văzut pe internet, foarte mulți care îți dau cu părerea și foarte mulți creștini care sunt contra lui Trump. Că vezi, domne, că a trăit cum a trăit, că nu e bine și așa mai departe. Dați-mi voie să vă zic un lucru pe care probabil nu-l știți. Dacă Donald Trump nu era la Casa Albă, Europa era deja intrată în război de mult cu Rusia. Pentru că toți liderii ăștia europeni, pe lângă faptul că sunt corupți, sunt și conduși, nu știu de ce forțe demonice, vor să intre în război. Pentru că și economia Europei este în cădere. Dar am să vă explic cum stă mai exact treaba cu Venezuela. Oricum lucrurile se vor agrava din ce în ce mai mult în întreaga lume. O să vedeți chiar anul ăsta cum se vor agrava din ce în ce mai mult. Fiți, vă rog frumos, atenți și băgați la cap. Sunt două tabere în momentul ăsta în întreaga lume care se luptă pentru puterea absolută. Există NATO și există BRICS. Cine face parte din NATO? Ei bine, toate aceste țări cu albastru sunt cele din NATO. Iar toate aceste țări în roșu sunt cele din BRICS. Și este Rusia, este China, India, avem și Indonezia, avem aici Iranul. Da, avem Arabia Saudită, o să discutăm în alte videouri. De aici o să vină Anticristul. Avem Egiptul, Etiopia, Africa de Sud și avem Brazilia. Bun, acum, aceste două puteri globale se bat acum cap în cap pentru puterea absolută. NATO are avantaj în armată comună, în comandă unică, în tehnologie plus baze globale și cel mai important, dolarul. Dolarul este moneda globală prin care se face comerț internațional, iar această putere financiară permite Statelor Unite să finanțeze armate, sancțiuni și alianțe precum NATO, menținând astfel influența globală. Care sunt avantajele lui BRICS? Resurse, adică petrol, gaz, populație mare, piețe în creștere, independență de Occident, putere pe termen lung. Pe lângă asta vrea să facă o monedă unică, vrea să scape de dependența de dolari, dar au nevoie și de resurse. Și acum intră Venezuela. Venezuela are cele mai mari rezerve de petrol din lume. Are o poziție strategică lângă SUA, adică America Latină. Are potențial în controlul petrolului în afara dolarului. Are alianță politică cu Rusia, China și Iran, sau cel puțin avea până a fost luat Maduro. Venezuela este cheia pentru energie plus geopolitică. Ce să înțelegeți, cu Venezuela, BRICS devenea puterea energetică globală. Eu zic slavă Domnului că a acționat Donald Trump în felul ăsta acum și nu a intrat și Venezuela în alianța asta BRICS, oricum avea de gând. Că altfel dolarul pica automat și NATO treptat. Pe lângă asta, liderii ăștia europeni vor să intre în război. O să vedeți că anul acesta se vor amplifica din ce în ce mai mult conflictele în întreaga lume. Pentru că se pregătește sistemul fiarei. Dolarul trebuie să cadă și o să cadă. Dar Dumnezeu ne-a mai dat puțin timp prin Donald Trump. Eu nu pun speranța în Donald Trump, dar văd prin Donald Trump că Dumnezeu ne-a mai dat timp. Omul acesta este un om al păcii, a făcut pace. Eu cred că Dumnezeu ne-a mai dat timp să ne pocăim. Anul acesta se vor amplifica din ce în ce mai mult lucrurile. Pe lângă asta vor fi catastrofe naturale. Voi vorbi în videourile următoare despre catastrofe care vor urma pe pământ. Dumnezeu ne-a mai dat puțin timp să ne apropiem de El, să-L primim pe Hristos în inimă, să o rupem cu păgânătate, să mergem și după oile pierdute. Pentru că, ascultați-mă, anul acesta va începe judecata în casa Domnului. Biblia spune că judecata va începe în casa Domnului. Vă rog din suflet, apropiați-vă de Hristos, primeți-L pe Hristos în inima voastră. Pentru că Dumnezeu va aduce o zguduire a pământului ca biserica să se trezească. El este gata să vină. Dar Dumnezeu, pentru că ne iubește, va mai zgudui odată pământul acesta ca biserica să se trezească. Hristos e gata să vină. Primește-L ca Domn și Mântuitor și vei fi mântuit, vei fi salvat, vei avea parte de mântuire și de împărăția Lui pentru veșnicie. Primește-L pe Hristos în inima ta. Amin.